Salut, calculiști rosa! Acum sunteți alături de mine. Astăzi o să vă învăț cum să faceți un sandwich. Așa. Nu întrebați de făcut videoclipul special de la 30 de abonați. N-a venit EduFTWS. Așa, ăsta e pentru 40 de abonați și o să fac unul și pentru 50. Acum, hai să începem. Prima oară aveți nevoie de cașcaval, orice fel de cașcaval. Ketchup, la fel orice fel de ketchup, doar să nu fie de casă, cumpărat, un colț de pâine fără miez și niște cârnăciori. Nu trebuie neapărat să fie orice cârnăcior, doar să fie un cârnăcior. Și acum, hai să-l preparăm! Acum, despocim cașcavalul. Primul pas făcut. Acum ne trebuie mie. Și acum trebuie să luați felia de cașcaval și să o băgați în colțul de pâine. Da. Nu mai merge. Gata. Uite, cam așa o să fie. Dar voi trebuie să aveți ceva mai mare ca să... Da. S-a murdărit telefonul. Un colț mai mare. Acum, da, trebuie să pasul următor. Puneți ketchup. După puneți cârnăciorii. Așa. Și dacă mai vreți, puteți mai puneți ketchup peste. Ca să prindă un vibe mai gustos. Și puteți să puneți și pe la mijloc. Bun, cam așa se prezintă, stați puțin. O delicatesă. Acum, sper că v-am fost de ajutor. Ne vedem pe altă dată. Și pa, și pa!